Această rugăciune o puteți rosti împreună cu mine sau dacă nu o puteți rosti cu voce tare, vă rog să o repetați în gând, fiindcă rugăciunile au puteri nebănuite, indiferent dacă sunt rostite cu voce tare, în gând sau doar ascultate. Acum vom rosti rugăciuni de dimineață. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și pe toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre o ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne lăsa pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Sculându-ne din somn, cădem înaintea Ta, bunule, și cântare îngerească strigăm Ție, puternice. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Dumnezeule, pentru rugăciunile îngerilor Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Din pat și din somn m-ai ridicat, Doamne, mintea mea o luminează, inima și buzele mele le deschide ca să Te laud pe Tine, Preasfântă Treime. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Dumnezeule. Pentru rugăciunile tuturor sfinților Tăi, miluiește-ne pe noi, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fără de veste judecătorul va veni și faptele fiecăruia se vor descoperi. Deci cu frică să strigăm în miezul nopții: Sfânt, sfânt, sfânt ești, Dumnezeule, pentru născătoarea de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Dacă această rugăciune a fost pe sufletul dumneavoastră, vă rog să apăsați butonul îmi place sau butonul trimite, pentru că fiecare om merită să cunoască puterea rugăciunii. Nu uitați să vă abonați la acest canal. Așa să ne ajute Dumnezeu.